Bună ziua, bună seara, bună dimineața! Bine v-am regăsit la seria mea de Minecraft Survival. Am și eu, am băgat deocamdată numai două moduri. O să continuăm și cu alte moduri, dar deocamdată am băgat numai două ca să-mi fie mai ușor să fac rost de materiale. După cum vedeți, episodul trecut am făcut zona pentru casă. Acum va trebui să mă apuc să fac căsuța. După cum v-am spus și episodul trecut, o să vreau să fac în acest munte, că e destul de măricuț. O să vreau eu să fac o dita mai căsoaia. De ce nu? După cum se vede, am făcut și eu rost de câteva materiale pe aici. Off camera înainte să pornesc și o filmare. Și deocamdată cam asta o fi casa mea, dar n-am niciun pat. N-am găsit nicio oaie până acum. Haideți să schimb și eu puțin pe aici cum arată, că nu prea place cum vine așa aici. Și să-l fac și eu zona asta dreaptă. Așa, de aici. Pe ce fac zona asta dreaptă o să fie mult mai bine, că o să arăt totul. Sau nu, că e prea mult spațiu în apă. Nici chiar de mare. Haide să pe aici tântână, fac așa, mai scad cu un bloc, pam pam pam. După aici scad cu încă unul, mai merg așa câteva blocuri. Da, acum o să fie bine. Ok. Nu știu de la zombalul ăla de la mine, dar na. Am venit să vadă ce fac. A venit să mă verifice. Da, eu zic așa e ok. Mamă, deja am rămas fără dirt. Bine, n-am rămas fără dirt. Că dacă e să mă uit eu în chesturi, am stack-uri peste stack-uri de dirt. Aoleu. Nu știu dacă aș avea timoare să le termin pe astea. Nu prea am ce să fac cu ele. Oricum, când mă apuc să fac casa aia în munte, mamă, fac rost de resurse. O să not în resurse. Da, mi se pare mult ok. Să fac aici un mic terraforming. Am rămas fără aer. Nu, așa. Să mă duc să mai iau niște dirt. Carton. Opa! Nu! Că n-am spawn point-ul aici. Asta e rău. Aoleu! Aoleu! Nu mort? Nu! Nu! Unu. Două. Bun. Bun. Nu. Mi-a spart și toporul. Oh, nu. Aproape. O inimă. Bă, da, nu găsesc și eu nicio oaie nu găsesc. Se pare că am uitat să sparg eu în zona asta. Așa. O să mănânc și eu că mor. Bun. Aici ar totul bine. Știu parcă că am acolo ceva, o mină și am și acolo o mină. Bun. Ce lumină? Să vedem și noi ce lumina ai de acolo. Pă bună. Opa, mă scuzați. Pă bună, dacă știi ce e lumina asta de aici. Că n-am verificat. Lavă? Baby zombie! Nu, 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 nu.
Măcar să vină după mine? Ha! Nu vine. Ok, haideți să continui și eu terraforming-ul. Acela din apă. 2 stecuri de pământ și să mă apuc să fac. Nu. Mamă, bă, frate, mă enervează lagul ăsta. N-am și torțe, nimic, niciun coal. Wow, n-am coal. Wow. Ce mă? Ah. Ok. A, bă, frate, dar repede mi se mai duce. Oh, stai, de unde trage? Aha. Bun. Mă pare interesant. Bun. Nu, aici merg. Opa, nu am aer. Blocuri de dirt mai am. E bine. Ok, pam. Mechi. Pun și asta aici. Aici trebuie să continui. Nu. Opa. Mamă, bă, frate, dar mă enervează lagul ăsta. Trebuie să-mi fac ceva stelacții. Așa. Am fac pam. Da, place cum arată. Bun. Am făcut acolo. Acum trebuie să mă apuc de... Ok, nu. Ce mai vrei? Nu te apropii tu de mine. Nu! Trebuie să kill. N-am putut joc de creeper-ul ăla. Ok, am la mine. Bam. Trebuie să fac în primul rând. Ce, mă, dintr-un stack fac rost numai de 48? De 3 din... Na, nu mi se pare corect. Ha. Stack jumate din 2 stack-uri. Wow. Ok. Și acum fac, uite așa. Să o fac oare... Adică sparg pământul ăsta. Să fac în locul la ăsta. Piatra, mă scuzi. Să fac în locul la piatră. Sau să pun peste piatră. Dacă aș pune peste piatră, aici nu o să mai... Aș putea să fac aici un... Aș putea să mai sparg din ăla. Nu prea am ce. Da, fac așa peste. Aici. Va trebui să las 1, 2, 3. Aici. 4, nu e de 3. Deci 1, 2, 3. Și aici 4.
Numai ca să vină mai frumos. Așa. Așa vine 3. Opa, așa vine 2. Stai, ce? Deci aici era bine. Acum vine 3. Cu 3 și 3. Da, dar nu-mi place aici că vine 3, deci pun aici încă 1. Așa, ca să fie zonă de 4. Uei, nu. Aici era bine de 3, că e mai mică zona. 1, 2, 3. Bun. Și aici, că e mai mare, undeva aici. Una, așa. Nu, tot de 3 am făcut. Wow. Bun, de 4. Aici mai pe mijloc, așa. Da, e bine. Și ca să pot să fac și de 3 aici, trebuie să pun cam pe aceleași blocuri. 1, 2, 3. Bam. 1, 2, 3. Aici. Da. Frumos. Perfect. Așa o să vină. Acum, ca intrări, fac. Așa trebuie să vină. Stai așa. Că n-are sens. Wow. Așa. Bun. Acum. Deci, asta știu că e marginea. Vine margine și marginea și tătătân. Ok. Acum, deci pentru că aici vine marginea, o să vreau eu până aici și după până aici. Bun. Ok. Acum mă apuc să fac. Opa. Oho, la perfecție le-am pus. Wow. Eu nu prea cred că să-mi ajungă lemnul. Da, aflăm. Opa. Opa. Bă, frate, da. De ce se pune acolo? Și după ce fac cu de-astea o să mă trebuie să continui cu astea, numai că o să-l dau strip. O să le fac mai goale. Că am pe harta mea așa modelul ăsta și mi-a plăcut. Și am zis că de ce să nu o fac și pe survival. Pe survival. Pe harta mea. Pentru YouTube. Cât am făcut? Aha, hai că e bine, hai că e bine. Și probabil trebuie să mai fac și câteva lemne. Că nu cred eu că mi-ajung. Ok. Hopa. Așa. Da, exact ce am zis, că nu o să-mi ajungă. Mamă, mai am nevoie. Nu chiar de multe, cred că mai am nevoie de un stack. Dacă tot le-am făcut așa. Deci eu cum le-am pus să vină? Ce? Ăsta vine în sus. Dar nu mai stai așa că... Mam. Nu înțeleg cum ar trebui să fac. Deci... Că aș vrea să vină totul frumos. Le fac marginile astea, le fac la final.
Și nu știu, mă gândesc să le fac așa, să vină cu linia așa. Da, hai că mă apuc să le pun așa. Mă știu că pare urât. Opa. Da, așteptați că o să arate mai bine la final. Aveți încredere în proces. Opa. Bă, frate, cum? Asta. Să facem și noi aici. Aici. Ce mai probabil nu o să-mi ajungă lemnele, dar o spun eu pe ori 2 viteză pentru a vă arăta cum strâng eu lemne, să nu spuneți că iau eu de pe creativ. E puțin cam enervantă schema asta. Dar asta e, măcar o să arate bine la final. Procesul e mai greu, dar finalul o să fie frumos. După ce termin casa asta, mă apuc să mă fac și full diamond sau chiar netherite, cine știe. Să mă duc și eu în nether, în end. Mamă. Haide bă sus, așa. Gras. Oh, am skin-ul. Mișto. Bun. Pot spune că ăsta e un sfert făcut, că acolo e finalul. Acolo s-a ajuns și eu trebuie să ajung până aici. Între ei. Pun și aici 4. Ok, gata. Video setting, știu că avem ceva pe aici. Particles, ne, decreased minimal, ok. Și view pubbing, ce aia? Full screen crosshair, ok. Cloud distance, da. Da, îmi pare ok, gata. Acum pot să continui. Ok. Oho, la perfecție m-am gândit. Bam, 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 bam. Perfect. Opa. Da, trebuie să fac acum. Să fac și eu de iron. Că știu că am puțin iron pe aici. Sau să fac de cupru. Da, că nu am chiar de mult iron, fac de cupru. Chiar dacă nu e chiar atât de bun, asta e. Haide. Unde am greșit aici. Ăsta de cupru e bun. Nu, aici n-am pus bine. Lasă că schimb eu. Da. Ok, wow. Așa. Asta ce înseamnă că ar trebui să-l fac de 5. Uite. Ok. Și fac, aici vine 1, 2, 3, 4.
Că tot de 3 ar trebui să fac, dar nu-mi place de 3, că e prea mic. Parcă tot de 4 ar merge. De 4 arată mai bine. Sau să-l fac de 6. Deci vine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci nu, bă, tot aici trebuie să nu fie egal. Deci de 5, de așa. Ar trebui eu să-l fac. Da. Chiar că 5 mi se pare puțin prea mare, îl las așa. Bun, și acum trebuie eu să fac din nou astea. După ce termin aici, va trebui să fac rost și de alte materiale. Mai în spate, așa. Sper să-mi ajungă astea. Dacă nu mi-ajung... Aoleu, dacă nu o să mi-ajungă... Mamă, ce m-am speriat, cred că nu mai am. Ok, așa că pic în găuri. Bun. Nu cred că mai am nevoie chiar de atât de multe, deci mai fac și eu câteva pe aici așa. ...38, cred că am făcut prea multe. Sau... Hai că vedem imediat. Bam, bam, bam. Opa. Da, se pare că am făcut prea puține, nu prea multe. Ha. Bun, deci nu vine să cred. Oricum mai am 19 lemne din 8 stick-uri sau câte am folosit. Wow, mai 12% nu mi ajung. Hai spun și eu măcar marginea asta să termin. Nu, mă duc înapoi. Ce cotă? Parcă aș vrea să aflu, dar n-aș vrea în același timp. Dacă dau eu Ctrl Shift și sparg. Lasă pe ăla. O să-l sparg eu când ajung la el. Mâncare. Trebuie să pun la prăji mâncare. Oh, perfect. Nu se facă paceilor. Așa, da. Cât am luat? 22, nu ori de ajuns. Aproape un steak. Bun.
Mai e pe aici niște lemn. Mai e. Da. Așa. Cât am? Un steak și un picuț. Am spus și cu pe aceștia care abia ce s-au făcut. Mamă, da, e enervant că tot pică lemnul în apă. Uite și aici niște lemn. Și aici. Se împrăștie peste tot. Eu zic că de aici cât am luat. Un steak jumate. Aproape de un steak jumate. Acum haideți să vedem. Bă, frate, cum se întâmplă fix 1 și acum o să fac rost de 3, da. Hai cartă, ok. Oho, uitați-mi și de zona asta. Bun. Acum mă apuc să fac așa. Nu, ăsta nu trebuia făcut. Bă, frate. Așa. Nu, bă. Wow. Am zis 1, 2, 3, 4, 5. Perfect. Așa. Nu știu, mi-mi place așa. Sau cum să o las? Ia stai așa puțin tel. Să vedem de mai de sus. Așa pare cu prea mult model. Prea multe chestii. Așa pare mai finuț. Ia să fac mâncarea? Da. Perfect. Nu o să merg pe toporul ăsta niciun caz să fac așa ceva. Trebuie să mă duc să fac de cărbune. Ok, încă un topor. Mam, un topor. Cred că am nevoie de încă 2 jumate. Tot din cupru. Nu, hai nu din cupru, din piatră, cam prea multă piatră. Așa, perfect. O să mă jucăm și online, dar deocamdată nu. Mă uit la prietenul meu, sunt excursii pe acum, pe afară, sunt, nu știu, se plimbă și ei. Trebuie să termin pe asta, mă bag la somnic și după mâine dimineață mă duc să fac rost de cărbune. Aproape am terminat și că mă duc să mă culc. Opa. Așa. Nu te cred, m-am nevoie de un topor. Hai să fac și treaba asta mâine. Bun. Bun. Așa. Mai fac și o râs de un topor. Piatră aici. Perfect. Bam, bam, bam. Dar nu parcă mai am eu. Am 40 la mine.
60, bun. Am prins să faci toporul ăsta deja. Wow. Nu spune că să mai am nevoie la final de încă un topor. Ba, dar nu te cremeam. Wow. Care să-mi fie, bă, frate, norocul? Văd că destul de mare mi-e norocul dacă mi se întâmplă treaba asta. Bun. Ok. Gata, hai să vedem de sus cum arată. Arată bine. O spune chiar arată bine. Așa. Acum e timpul să mă duc să minez. Luați majoritatea lucrurilor. Mamă. Dar nu prea mai am spațiu de absolut nimica. Da, și nu trebuie să nu stec la mine. Ăsta aruncă-l. Mamă, pe dar nu mai am spațiu de nimic. Și ok, au crescut destui copaci. Ăsta aruncă. Oasele le voi ține. Așa. Bărci. Bam bam. Mai fac și eu încă un chest. Să avem mai mult loc. Așa și așa. Cred că așa mai întâi. Bam bam. Și mai fac și un topor. Opa. Așa, mâncare. Ce aș mai avea de prăjit? Acesta a fost videoul de azi. Ne vedem data viitoare. Ciao!